Salutare! Cât de des trebuie să hrănești găinile pe zi? Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare, dragi prieteni, încă o dată și bine ați venit sau ați revenit pe canalul nostru de YouTube. Am primit multe întrebări despre hrănirea găinilor, când ar fi cel mai bine să hrănim găinile, de câte ori pe zi, dacă să le lăsăm mâncarea la găini sau doar să le dăm de mâncare și după aia să luăm mâncarea. Așa că astăzi am hotărât ca să vorbim despre acest lucru și să facem un videoclip special unde să vorbim despre hrana și cum ar trebui să hrănim și când să hrănim găinile. Dar o să vorbim și despre apă, cât de importantă este apa pentru găini. Tot mai mulți crescători sau toți mai mulți care hotărâm ca să ținem găini, dăm o dată pe zi la găini de mâncare. Este și acest lucru bun, nu putem să zicem că este ceva rău în acest lucru. Dar cel mai ideal, dragi prieteni, este să hrănim de 2 ori pe zi păsările. Indiferent ce păsări avem noi, dar astăzi vorbim despre găini. Cel mai ideal, de 2 ori pe zi. Și eu o să vă zic imediat și de ce. Normal, găinile sau păsările trebuie să aibă în permanență mâncare la discreție. Mâncarea trebuie să fie la discreția lor, dar trebuie să avem grijă să fie și bolurile ce le punem noi de mâncare să fie foarte curate, pentru că igiena este foarte importantă pentru găini. În principiu ar trebui să ne facem nouă cam un program aproximativ când le dăm la găini de mâncare, să fie aproximativ cam pe la aceleași ore. Deci este bine să dăm de 2 ori pe zi de mâncare la găini, pentru că dimineața de vreme găinile se trezesc din somn și iasă ca să mănânce, indiferent că este vară sau iarnă. Și atunci este bine să le punem de seara mâncare, ca ele să aibă pe dimineață și dimineața când le punem de mâncare, atunci ele au toată ziua de mâncare. Nu trebuie să schimbați mâncarea dacă în caz că au rămas de pe o zi pe alta și ele nu au mâncat toate boabele sau mai aleg din boabe și unele boabe nu le place sau mai bine zis unele furaje nu le place. Puteți pur și simplu să completați cu o hrană proaspătă și ele în timp vor mânca. O dată pe săptămână puteți să schimbați cu totul hrana dacă în caz că rămâne, dar nu este necesară. Și asta dacă în caz că țineți undeva, să zicem, bolul de mâncare sau vasul ce puneți voi de mâncare la găini, le puneți undeva unde nu ploaie, nu stau în soare dacă este vară și undeva ferit, atunci puteți să țineți mâncarea și de pe o zi pe alta. Aveți grijă, dragi prieteni, pentru că dacă noi punem mâncare mai multă la găini și găinile aruncă pe jos și fac risipă, asta adună șoareci, șobolani, dar și dacă fiind vară, multe păsări, porumbei, păsărici, care vin ca să mănânce și ele. Deci cel mai ideal este, în principiu, ca să punem hrană la găini, ca să aibă găinile în permanență hrană și să nu stea flămânde. Mai ales acum, că este perioada de iarnă, este perioada de frig și cred că și voi ați observat acest lucru, găinile mănâncă mult mai mult, pentru că ele au nevoie ca să se încălzească și atunci ele consumă mult mai multe calorii, mult mai multe grăsime și atunci ele trebuie să mănânce mult mai mult ca să pună țesutul adipos pe ele, adică grăsimea, ca să le țină de cald și să treacă mai ușor peste iarnă. Și mai ales acum, iarna, trebuie să venim cu mâncare ca să aibă ele în permanență și la discreție, dar să nu faceți risipă. Dacă voi hotărâți ca să mai dați o gustare, fie fructe, fie legume sau iarbă proaspătă din grădină la găini, asta puteți să faceți pe zi ori de câte ori puteți sau ori de câte ori aveți posibilitatea să o faceți. Aveți grijă și cu iarba să nu puneți firele prea lungi pentru că găinile se pot îneca, să nu dați fructe sau legume care nu sunt permise la găini și le poate face rău la găini. Avem un videoclip special unde puteți să vedeți acolo ce fructe și legume avem voie să dăm la găini și sunt permise și bune pentru găini. Nu dați mâncare alterată și mâncare stricată la găini. Despre apă, vreau să vorbim un pic și despre apă. Trebuie să știm că apa este foarte importantă pentru găinile noastre. Dacă nu știați, mă gândesc că nu știați acest lucru, dacă o găină nu are apă timp de o zi sau ore bune, atunci ea timp de 7 zile ea nu o să vă mai facă ouă. Acest lucru a fost făcut un studiu pe instituțiile mari sau crescătoriile mari unde țin găini cum le țin ei și au făcut un studiu unde au văzut că dacă o găină nu are apă timp de mai multe ore sau o zi, atunci acea găină timp de 7 zile poate pur și simplu să se oprească din ouat.
Deci ați văzut, dragi prieteni, cât de importantă este apa pentru animalele noastre, bineînțeles ca și pentru noi oamenii. Aici trebuie să aveți grijă să păstrați în permanentă bolurile și adaptoarele de apă de mâncare, să le păstrați curate, igienizate și să feriți animalele de boli, pentru că cele mai multe boli animalele le iau din apă și din mâncare, bineînțeles, și din cotețul care este prea murdar sau țarcul este prea murdar în locul unde stau ele. Deci igiena, indiferent ce păsări și ce animale avem noi, igiena la animale este extrem de importantă. Aveți grijă pe perioada de iarnă cu apa la găini, pentru că iarna poate să înghețe foarte repede apa, mai ales dacă sunt minusuri și este prea frig. Dacă aveți un coteț mai mare, ar fi ideal, sau un coteț mai mare, să zic așa, ar fi ideal ca să puneți apa și mâncare înăuntru în coteț, mai ales acum pe perioada iernii. Pentru că scutiți găinile ca să iese afară în frig, ca să mănânce și să bea apă, le protejați de frig și pur și simplu stau ele mai mult înăuntru. Afară, după cum vedeți și la noi, stau un pic afară, intră înăuntru, nu le place afară pentru că este frig, este murdărie, ele fiind iarnă, fiind frig, nu mai este iarbă, nu mai este vedeață și ele nu mai au ce să mai ciuculească și ce să mănânce. Așa ar fi cel mai ideal ca să scăpați voi de o grijă că să stați cu stres că îngheață apa sau nu îngheață apa la găini iarna, sau că poate să vină alte rozătoare ca să vă mănânce hrana la găini, puneți-le în coteț și atunci puteți să fiți pe partea sigură că apa nu îngheață și că rozătoarele nu intră. Dacă aveți cocoși, ar fi ideal dacă aveți găini să țineți și cocoși, pentru că cocoșii își apără găinile și, într-adevăr, dacă vine un șoarec, un șobolan sau un animal străin, cocoșii apără găinile și nu le dă voie să se apropie alte animale străine de ele. Deci, da, dragi prieteni, puteți să dați de 2 ori pe zi de mâncare la găini sau puteți să le puneți o dată pe zi, cum vă este vouă mai comod. Puneți mai multă mâncare o dată pe zi sau puneți undeva unde să nu ploaie pe mâncare sau pe apă sau să fie prea în soare dacă este vară. Și vara cu apa este o problemă, pentru că atunci se încălzește apa, găinile nu mai vor să bea apă și trebuie să le răcorim și pe ele. Dar acum este perioada de iarnă și atunci schimbați mult mai des apa, la fel ca și iarna. Fiecare sezon cu avantajele și cu dezavantajele lui. La noi încă este o perioadă frumoasă, deși suntem în mijlocul lui ianuarie aproape, este extrem de cald, n-a fost încă înghețuri, numai câteva zile, dar acum depinde de fiecare în ce zonă locuiește, în ce parte a lumii este. Și dacă vreți ca să vedeți cum puteți să faceți cu apa la păsări, la animale, chiar și la iepuri să nu înghețe, avem la noi pe canal făcute mai multe videoclipuri care sunt sigură și sunt convinsă că vă ajută. Dacă în caz că v-a plăcut videoclipul care l-am făcut astăzi special pentru voi, puteți să-mi dați un like, să-mi lăsați un comentariu, de ce nu puteți să distribuiți și la prietenii voștri ca să poate îi ajută și pe ei în unele situații și în unele lucruri legate de creșterea și îngrijirea găinilor, dar și alte animale. Dacă nu v-ați abonat, dragi prieteni, nu uitați să o faceți, pentru că o să urmeze multe proiecte noi, multe videoclipuri noi și pe viitor multe tutoriale cu alte animale. Până data viitoare, dragi prieteni, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect, v-am pupat numai bine, ceau, ceau!